350 de oameni vor beneficia de etichete sociale, așa au hotărât aleșii locali din orașul Victoria. Beneficiarii fac parte din categoria pensionarilor cu venituri sub 1000 de lei pe lună. S-a considerat că persoanele care sunt cu probleme financiare să beneficieze din partea autorității locale de o sumă de 50 de lei pentru etichete valorice, prin care ei pot să se ducă să-și achiziționeze produse alimentare de la magazinele din orașul Victoria. Am considerat că acest lucru este benefic pentru ei și ne ajută pe noi în sensul că nu trebuie să aducem pachetele noi singuri, ei își cumpără ce doresc atunci când se duc la magazin. Autoritățile sunt pregătite să suplimenteze numărul tichetelor acordate. Numărul tabelului poate fi mărit. Dacă se consideră că n-au venituri, ele se vor duce la ANAF, aduc o adresă din partea ANAF-ului pentru că nu au venituri și atunci, desigur, vor primi în continuare cei 50 de lei pe care noi i-am dat persoanelor din orașul Victoria. Suntem pregătiți ca numărul persoanelor de la 350 pe care le avem acum să crească la 500-700, am prins sume în buget, așa că noi facem față din punct de vedere financiar la aceste lucruri la care ne-am angajat. Tichetele pot fi ridicate zilnic între orele 11 și 14 de la caseria primăriei Victoria pe baza actului de identitate. Pe fiecare tichetă, autoritățile au ținut să fie scris mesajul: totul va fi bine.